rechinul albastru. Aripioarele sus, strigă peștele leu cel roșu. Și acum dați din ele cu putere, evaporați-vă, vine! O, îmi plac vapoarele, spune peștișorul spinos verde. A văzut cineva de aici un vapor? Ceilalți pești, cei verzi spinoși mari și mici, cei mici cu puncte negre sau cei albaștri cu coți galbene, alunecau lin prin apă. Micuțul are dreptate, ce-i cu toată agitația asta? Spuse în cele din urmă unul dintre eleganții pești albaștri cu coți galbene. Vine, vine! Indiferent de unde fii, nu auzi altceva decât aceste strigăte disperate. Și ce se mai agită cu toții? De parcă sfârșitul lumii ar bate la ușă. Nu sfârșitul lumii, spuse printre dinți un pește mare cu puncte negre. Sfârșitul nostru, sfârșitul peștilor care trăiesc în această zonă a mării. Restul lumii nici nu va observa că noi nu mai existăm. Dar de ce crezi că am dispărea? Strigă micul pește spinos agitat. Doar pentru că un singur rechin albastru vine spre noi? Doar? Sări peștele cu puncte negre. Ai spus cumva doar? Se apropie amenințător de peștișorul verde. Doar o versitură amărâtă ca tine nu știe ce înseamnă să vină rechinul albastru, îi spuse el. Eu am văzut nenumărate familii de pești dispărând și nu oriunde, ci în gura unui rechin albastru. Se repezi înfuriat la peștișorul verde, care de frică se ascunse după înotătoarele mamei lui. Ce te-a apucat? Sperii copiii și ne sperii și pe noi ceilalți, spuse mama peștișorului verde. Ce rezolvi cu asta? Ar trebui să murim cu toții de frică? Da, mormăie bătrânul pește cu puncte negre. Poate că asta ar trebui să facem. Izgoni o mică țestoasă care îi trecea prin față. Eu am văzut cum rechinul albastru a înghițit un dita mai vaporul, spuse el cu voce afectată. Am văzut cum s-a ospătat cu barca aia uriașă, de parcă ar fi fost un amăr de castravete de mare. Gata, ajunge, strigă unul din peștii spinoși verzi. Am înțeles că rechinul albastru nu lasă să-i scape o gustare când o întâlnește. Dar cine spune că o să aibă poftă de noi? Rechinul albastru mănâncă tot ce iese în cale, spuse sumbru bătrânul pește cu puncte negre. Continuară să nuate, încercând să rămână cât mai aproape de fundul apei, printre alge și ierburi, pe lângă stânci și grote, unde să se poată ascunde de grabă. Salutare, amici! Strigă un pește curcube uriaș, care se iți deodată din grota lui. Micul pește spinos verde se sperie așa de tare că aproape leșină. Tot se pornirea a vorbi și o cără în același timp. Tu nu știi ce se întâmplă aici? Se repezi spre el unul dintre peștii albaștri cu cozi galbene. Vine rechinul albastru! Ce-a fost în mintea ta să ne sperie în halul ăsta? Ce? Vine Rudy? Întreabă peștele curcubeu bucuros. Ce surpriză! Până la urmă n-a uitat de ziua mea de naștere. Ce tot îndruge acolo? Întreabă un pește spadă, căruia un pește spinos verde tocmai curăța nasul lung ca o spadă. Tu nu știi că rechinul albastru este cel mai periculos pește cu care te poți întâlni în aceste ape? Se prea poate, spuse peștele curcubeu relaxat. Dar nu, Rudy. Suntem vechi camarazi. Am fost colegi de clasă la școală. Noi doi eram cei mai buni în competițiile de not. Ce pereche invincibilă! Prostii! Strigă furios bătrânul pește cu puncte negre. Rechinii albaștri sunt inamicii noștri. Cum să fi fost tu coleg de clasă cu un rechin albastru?
N-ai auzit niciodată de programul cu schimbul de experiență?" întrebă peștele curcubeu uimit. Câțiva dintre noi am fost în clasa rechinilor. Ce ne-a mai plăcut!" Eu nu mai înțeleg deloc lumea asta," mormăi bătrânul pește cu puncte negre și dispăru după o stâncă. Când este ziua ta de naștere?" întrebă micul pește spinos verde, apropiindu-se de peștele curcubeu. Păi, chiar azi?" La mulți ani, amice!" se auzi atunci o voce gravă. Tocmai deasupra peștelui curcubeu și a micului pește spinos verde se văzu sclipind ceva albastru. Bună, Rudi!" strigă peștele curcubeu. Ce mă bucur să te revăd!" Ceilalți pești dispărură într-o clipă. Numai micul pește spinos și verde îl privi curios pe rechinul albastru. Grozavi colți!" spuse el. Da, să zicem!" spuse rechinul albastru rușinat. Ar cam trebui să mai merg pe la dentist. Dar cui îi place să meargă la dentist?" Mie nu-mi prea place!" spuse micul pește spinos și verde, arătându-i gaura dintre dinți. Tocmai au venit niște prieteni în vizită!" spuse peștele curcubeu, privind nedumerit în jur. Sunt cu toții nerăbdători să te cunoască și să sărbătorim împreună ziua mea de naștere. Așa este, strigă un pește albastru cu coadă galbenă, apărând dintr-o grotă cu o floare între dinți. Un mic cadou de ziua ta, spuse el și dădu floarea peștelui curcubeu. Vai, dar nu trebuia, spuse peștele curcubeu, care primi deodată cadouri din toate părțile. Din toate grotele și crăpăturile dintre stânci, ieșiră pești de toate felurile și aduseră câte ceva. Pentru tine, spuse peștele spadă, scoțând ca prin magie o spadă meșterită de el însuși din felurite scoici. Iar asta este din partea mea, spuse rechinul albastru și lăsă să cadă peste peștele curcubeu o ploaie sclipitoare de praf argintiu. Uite și pulberea de care vorbeam, îi șopti micul pește verde la ureche peștelui leu cel roșu și se duse în mijlocul ploii de pulbere argintie. Petrecerea se dovedea a fi una tare frumoasă și păru a nu se mai sfârși.